Tudor Popa, cel mai bun blogger sau unul dintre cei mai buni blogger sibieni, este alături de noi. Bună ziua, bine venit! Bună ziua! M-a auzit un zvon cum că Google, Twitter și Facebook s-ar putea închide în următoarea perioadă, prin februarie, martie, nu știu exact. 23 ianuarie, peste 2 săptămâni. Peste 2 săptămâni. Știi și tu zvonul acesta? E real, e ireal, e pus de cineva așa să se joace o cu... mare porcărie. Ce s-au gândit ei, oameni deștepți cum sunt, nu au reușit să stopeze pirateria, așa că hai să fim noi șmecheri și să facem o lege doar pentru noi, să controlăm noi totul și de cine nu ne place, ștergem. Dacă mie nu-mi place, nu știu, de camera asta de filmat, controlez, tu ai pus un titlu pe TV Sibiu, cum am pus eu pe site nu știu când, Și chiar aș vrea să-ți cer o părere despre Sibiu, despre oamenii de aici, mentalitatea lor, în ce excelează Sibiul, în ce sunt părți, eu știu, mai proaste în ceea ce privește pe Sibiu. Că mă gândeam că o să mă întrebi așa ceva, era imposibil să nu mă întrebi. Am întrebat și eu pe Facebook cu oamenii. Ai întrebat pe Facebook? Exact, haideți să vedem ce Suntem zic pe Facebook în direct. Vedem că pistele de biciclete ce s-au făcut acum și pe străzi și cea de pe școala de not și prin parcul Subarin până la Zoo sunt foarte apreciate. Dar puncte forte, oameni cu relaxarea lor specifică. Punctul slab, străzile prea proaste. Da, asta mai auzi. S-a întâmplat așa spre sfârșitul anului. Am auzit de cluburi arse, așa, de la o săptămână la alta. Am auzit de un tigru care a fost împușcat și s-a vorbit foarte mult pe tema asta. Nu știu, un cap a unei rețele de hackeri a fost prins la Sibiu, culmea, nu știu, știri. Chiar spunea cineva la un moment dat ce se întâmplă la Sibiu, adică de la Sibiu nu ne așteptam să se întâmple și lucruri de genul ăsta. Adică și la voi se mai greșești, care a ars, nu-i dăm nume, nu ne-a plăcut acolo și am realizat emisiuni la un moment dat frumoase, dar apropo de treaba asta, s-a vorbit atât de mult la toate posturile de televiziune, o mână mafiotă, și acum nu se mai spune nimic. Ce părere? Interesant. Clubul ăla la îndemaneliști, imediat a doua zi au găsit copii vinovați, o țigară vinovată, aici unde, la fel, pe surse filmat totul, s-a văzut, sunt martori, nimeni nimic. Dacă ne uităm pe comentariile de la site-uri sau pe și așteptam să se întâmple asta și să nu se mai... Toți arată cu degetul, dar nu se întâmplă nimic. O problemă de interior la poliție, să spun așa. Da, și rușinoasă pentru Sibiu. E rușinos că nu s-a făcut nimic în cadrul poliției până acum. Se știe cine ar putea fi vinovatul. Nu se întâmplă nimic, dar polițiștii toți stau bine mersi pe spate și își mângâie burta. Ei spun că știu ei ceva, dar încă nu vor să divulge și o să vedem noi la momentul potrivit, probabil când o să uităm despre eveniment. Tot problema a fost strategia, nu au știut ce să facă la început. Ei au tras tranquilizantele și în loc să stea să adoarmă tigrul, au vrut să-l încolțească, nu știu, au vrut să-l prindă în brațe, să-l ducă pe sus, nu știu ce au vrut să facă, l-au agitat normal. Tigru ce s-a gândit? Și băgat cu pușca în el, ori mor eu, ori moare altcineva. A sărit la atac, normal. Păi, mulți m-au întrebat, de fapt, ce fac eu, cum mă descurc să stau toată ziua pe internet. Și le-am spus foarte simplu, domne, dar eu nu stau pe internet. Eu am și telefonul ăsta foarte interesant pe care facem reclamă la telefon. Nu fac reclamă. Acum am postat pe Facebook, nu sunt acasă, sunt aici cu voi. Și își face emisiunea cu noi, deci nu e ocupat de fapt. Nu cred că există oameni sau bloggeri friki care stau în față la calculator și toată ziua să scriu. Dar creează până la urmă internetul ăsta o dependență, pentru că de asta te trezești dimineața și primul lucru pe care îl faci este să-ți deschizi Facebook-ul, nu? Creează dependență mai mult de cunoaștere. Așa suntem noi făcuți, asta este. Vrem să știm cât mai multe. Intrăm pe internet dimineața să citim. Ori ziare, ori bloguri, orice ar fi. Ori mail-ul și așa mai nu stăm să ne uităm la poze cu animale, cu tigri. Am fost ieri la schi, e foarte frumos. Îi recomand tuturor să meargă acolo. Apropo de asta, am văzut că acum e la modă să ieși noaptea la grătar pe zăpadă. Ia uite, asta nu știam. Ceva de chestia asta? Nu știi? Nu. Când m-am întors de la Părtiniș,
full, plin, peste tot, numai toată lumea la grătar la noaptea. grătar, toți noaptea. Ziua nu mai... N-am înțeles treaba. Ziua sunt ocupați pe pârtie, Dar știi cred cum că e și foarte noaptea plăcut. li se face O foame. să mă duc și eu și o să fac un live vlog de acolo. Folosesc aceste prescurtări, nu mai scriem corect românește, că acum prescurtăm ca și așa mai departe, NPC, nu mai înțelegi nimic. Ce părere ai? Așa scriu și la teze, așa scriu și la lucrări și la BAC. Sper să nu intre în dicționar, așa că de obicei și Dexul preia cuvintele folosite foarte mult. Trebuie să folosim internetul, tot ce înseamnă internet, ca să ne facem noi mai mult timp liber. Pentru asta cam așa ar trebui. Deci cei care nu procedează în felul ăsta pentru a-și ușura munca și a-și face tot mai mult timp liber, nu fac bine. Căutați altă modalitate până la urmă. Vreau să te întreb, ce ai schimba la țară, la oraș, dacă vin alegerile? Anul ăsta e an electoral, nu vorbim despre politică. Dar dacă ai candidat tu așa, dacă ar fi să candidezi tu ca și președinte n-aș candida niciodată. Al blogărilor. Nici măcar. Mă feresc cât pot de mult de politică. Am prieteni în politică, dar nu vreau pur și simplu să mă mai amestec. Păi da, gândește-te și tu, e corect să faci chestia asta? Pentru că ești unul dintre tinerii foarte prezenți online care spun lucrurilor pe nume, dar te ferești pe atunci ei, cei de la putere, fac ceea ce vor să facă, pentru că toată lumea și toți tinerii cu potențial se feresc. Păi, nu e ok. Stai puțin, eu mă refeream că nu aș intra într-un partid. Să faci politică în sensul să protestezi față de o lege care nu e corectă. Da, dar nu ai atât de multă putere dacă nu... Poți să ai putere. Cetățeanul ar trebui să aibă cea mai mare putere. Ar trebui, bine până spus. la urmă, ar trebui. Ar trebui. Asta e problema noastră. Cum se poate în Grecia, de exemplu, s-ar putea și la noi. 2012 va fi super. Bine sau rău? Pentru toți. Super bine. Super bine pentru toți. 2013 va fi rău, dar 2012... Păi am auzit că se termină lumea anul ăsta, deci cum e? Deci o să murim cu toții fericiți. Ți se pare că s-a mai pierdut așa din spiritul sărbătorilor de iarnă în timp? Păi de ce? Nu. Întreb și eu. De ce? Mi-au spus alții, eu nu sunt obiectivă, eu n-am părere personală. Păi spune-mi ce ți-am spus. Că nu se mai simte acel spirit al sărbătorilor, nu știu. Probabil cum era e odată. mai diluat totul. Acum, înainte toate, să zicem așa, promoțiile, împodobeam Bradul cu o săptămână înainte de Crăciun. Acum, din 1 decembrie, Bradul sus, împodobit, colinzi de 2 luni înainte, reduceri de Crăciun de 3 luni înainte și normal că nu se mai simte, nu mai e totul așa concentrat. Dar în rest, mie mi se pare la fel totul. Ce să pregătesc? Eu pregătesc multe, foarte multe. Eu am proiecte în derulare tot timpul. Că nu mai e cu cravată, e normal că nu mai e cu cravată. A trecut. Da. Și în general m-am axat acum pe evenimente și proiecte sociale, să spun așa. Acum avem un proiect câștigat tot datorită blogului cu o bancă, cu Raiffeisen Comunități. Să nu faci chiar așa reclamă? Nu, Raiffeisen Comunități nu e bancă, e altceva. E bine. Așa. Deci aveți un... Că e comunități. Și am câștigat cu ajutorul blogului, prin blog, un proiect vom amplasa începând de luna viitoare sau peste 2 luni, depinde cum ne ține vremea. Rasteluri de biciclete, ne vom parca bicicletele exact în rasteluri. Deci un fel de parcări pentru biciclete. Poate prima postare o să sune așa: astăzi am urmărit în fața presei. Ai ce Doamne, da, eu aștept, eu tot caut blogări noi, vechi, indiferent din Sibiu să fie sau sibieni și plecați. Vreau să facem câteva evenimente împreună, așa că ar fi bine să înscrie pe tudor@cemerită.ro și poate ne găsim. Cetățeni, stăpâniți-vă bucuria, nu se va întâmpla nimic. Nu muriți fără Facebook.